pe liderul Federației Spirul Haret, Marius Nistor, în legătură cu noi. Bună seara, bună seara, domnule Nistor. Și adunată și invitația adunată. Explicați-ne, vă rog, odată ce guvernul a pus în transparență pe Ministerul Educației și Muncii această ordonanță și e gata să o dea mâine, deși ea nu a fost convenită cu dumneavoastră, ce se va întâmpla? Ce urmează să se întâmplă? Deci ei și-au pus oferta pe care dumneavoastră ați refuzat-o, au pus-o în OUG și mâine o trec. Deci este treaba guvernului ce va face cu ordonanța respectivă. Noi am preluat textul ordonanței în cauză, proiectul de ordonanță, l-am înaintat în teritoriul colegilor noștri și reacția lor a fost categorică de a respinge ordonanța despre care vorbim în momentul de față. Așteptările lor sunt cu totul și cu totul altele și este clar că acest lucru pleacă pe fondul unei nemulțumiri profunde care s-a acumulat din luna decembrie până la momentul în care discutăm noi. Bun, oamenii au perfectă dreptate. Este clar că văzând ce anume se întâmplă în alte domenii de activitate, văzând că se acordă creșteri salariale sau alte modificări de natură salarială în alte domenii, categoric sunt îndreptățiți să ceară mai mult. În momentul de față am primit sugestii că se dorește o triplare a salariilor, așa vor unii colegi, alții ne spun să nu se mai negocieze nimic sub 50%, sunt colegi care susțin aplicarea în integralitate a grilei de salarizare negociată cu Ministerul Educației cu începere din luna iunie, astfel încât am hotărât să consultăm toți membrii de sindicat, astfel încât să îi se transmită un mandat foarte clar. Care este limita care poate fi negociată cu Guvernul României? Uh-huh. Ei sunt îndreptățiți să stabilească această limită. Păi bun, dar în condițiile astea cum o percepeți? Ca pe o încercare de rupere a grevei, faptul că ei dau ordonanța, faptul că de la 1 iunie colegii dumneavoastră o să fie plătiți conform acestei ordonanțe, și atunci, probabil, mulți o să spună, stai domnule, că deja e un fapt că ni s-au dat acești bani, o să-i avem pe următorul fluturaș. Domnul Mușar, li s-a prezentat această ofertă pentru că am dorit să transmitem informația corect. A existat un mandat vis-a-vis de o creștere salarială, o creștere a veniturilor cu aproximativ 25%. A existat un mandat privind o ordonanță de urgență care să reglementeze că salariul debutantului cu studii superioare este echivalentul salariului mediu brut pe economie și trebuie să stea la baza viitoarei legi unitare de salarizare. Da? Lucrul acesta a fost prins în ordonanța de urgență. Pe ordonanța de urgență, într-adevăr, se vorbește de o creștere a veniturilor care este apropiată de acel 25%. Numai că, repet, pe fondul nemulțumirilor legitime ale colegilor noștri acumulate în timp, în momentul de față, resping această ordonanță. Vor să fie cu adevărat respectați. Vor mai mult din partea Guvernului României. Bun, și o să vină răspunsul dumneavoastră, într-adevăr, după mini-vacanță, la începutul săptămânii viitoare, sau vă ajustați acest calendar în funcție și de faptul că, uite, guvernul se grăbește și de această OUG? Domnul Mușat, în momentul de față sunt în ședință cu colegii mei din întreaga țară, discutăm cu foarte mare atenție și, bineînțeles, ideea de bază este că membrii de sindicat trebuie să fie aceia care stabilesc o limită. Pentru că a mai fost o limită, a fost modificată între timp. În momentul de față trebuie să știm foarte clar care este mandatul minim de negociere. Pentru că de supralicita se poate supralicita în permanență. Dar trebuie să știm clar ce anume cerem de la Guvernul României. Și vreau să fie exprimarea foarte clară a colegilor noștri care se află în acțiune de protest. Eu nu-mi pot permite să fac altceva decât ceea ce își doresc colegii mei. Da, mulțumesc foarte mult, Marius Nistor, Federația